Hai, Oscar! Bravo, puiul! Bravo! Bravo! Hai! Bravo! Puncte, Oscar! Bravo! Hai, vine aici! Bravo, puiul! Bravo! Bravo, mă, că... Lasă! Bravo! Hai, vine aici! Bravo! Bravo! Uite, lasă! Lasă! Bravo! Bravo! Să nu depășească 2 minute. Bravo! Haide! Bravo! Lasă! Uite! Aici! Hai, Oscar! Aici! Oscar! Bravo! Adu! Hai, Oscar! Oscar! Bravo! Bravo, puiul! Bravo! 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 Bravo!